Salut! Sunt eu, Parzival. Bine ai revenit în Oază. Trăim vremuri grele. Oaza s-a mărit atât de mult încât s-a dizolvat în imensul internet. Au apus zilele în care clanuri de gunteri cutreierau aceste sălbăticii în căutarea cheilor lui Halliday, sperând să-l întâlnească pe Anorak. Îmi amintesc și de aventurile mele, la sfârșitul cărora câștigam ultima cheie și easter egg-ul lui Halliday. Parcă au fost în altă viață. Am îmbătrânit. Am văzut Oaza crescând, modificându-se, transformându-se. Am fost martor la evoluția ei. Astăzi este timpul să dau mai departe ceea ce mi-a fost dat mie. Și eu, la fel ca Halliday, am ascuns undeva în această lume virtuală un easter egg, o comoară. Cei ce o vor găsi primii vor fi acoperiți de glorie și vor primi un premiu. Am ascuns pe internet 10 chei, pentru 10 indicii care se vor deschide în ordine. Primii care le vor găsi pe toate vor ajunge la comoară. Succes, gunteri! Primul la cheie, primul la comoară!